Nu sunt eu cel mai mare fan al inteligenței artificiale și nici nu prea mă bazez pe ea atunci când editez, dar sunt situații în care chiar mă poate ajuta să economisez mult timp. De aceea m-am gândit să-ți arăt și ție astăzi 5 funcții AI pe care le poți folosi și în versiunea gratuită a programului. Am un videoclip orizontal și vreau să-l transform într-un short. Problema este că atunci când schimb formatul în vertical, subiectul începe să iasă din cadru. În DaVinci Resolve Studio există Smart Reframe, care rezolvă automat această problemă, dar dacă folosesc versiunea gratuită, primesc acest mesaj care îmi cere să trec la versiunea plătită. Deocamdată nu vreau să fac asta, așa că o să încerc să obțin un rezultat foarte asemănător folosind instrumentele pe care le am la dispoziție. Pentru început, am aici un videoclip filmat orizontal, iar subiectul se deplasează dintr-o parte în alta a imaginii. Acum vreau să transform acest videoclip într-un format vertical. Merg în Project Settings și schimb rezoluția proiectului pentru formatul vertical. După această modificare, apare problema. În anumite momente, subiectul este în cadru, dar pe măsură ce se deplasează, începe să iasă din zona vizibilă. O variantă ar fi să folosesc keyframe-uri și să urmăresc manual poziția videoclipului. Dar dacă am un clip mai lung, poate deveni destul de enervant să urmăresc manual subiectul pe tot parcursul videoclipului. Așa că selectez clipul și merg în pagina Fusion. Cu nodul Media In selectat, apăs Shift plus Space și caut Tracker. Adaug nodul Tracker și îl conectez între Media In și Media Out. Acum trebuie să-i spun programului ce vreau să urmărească. În cazul meu vreau să urmăresc fața persoanei pentru că vreau ca aceasta să rămână în centrul videoclipului vertical. În fereastra de vizualizare a apărut această casetă de tracking. O poziționez pe un punct ușor de urmărit de pe față. Este important să aleg un punct care rămâne vizibil pe cât mai mult din durata clipului. Cu cât punctul este mai ușor de urmărit, cu atât tracking-ul va fi mai stabil. Apoi apăs Track Forward. DaVinci va analiza videoclipul și va urmări poziția punctului ales. După ce tracking-ul s-a terminat, pot folosi aceste date pentru a repoziționa videoclipul. La Operation Mode aleg Match Move, iar la Merge Mode aleg Background Only. Dacă redau acum videoclipul, pot vedea că imaginea se deplasează pentru a menține punctul urmărit în centrul cadrului. Funcționează, dar aici apare o diferență importantă. Practic am obținut un efect de stabilizare în care imaginea urmărește subiectul în toate direcțiile. Smart Reframe nu funcționează exact așa. Smart Reframe încearcă să păstreze subiectul în centrul cadrului, deplasând imaginea doar pe orizontală. Așa că trebuie să modific traseul de tracking și să păstrez doar mișcarea pe orizontală. În fereastra de vizualizare, fac click dreapta pe traseul de tracking, din meniul care apare, merg până jos și aleg opțiunea care se termină în polyline. Apoi selectez Convert to X, Y Path și apăs OK. Acum am două trasee separate X și Y. X reprezintă mișcarea pe orizontală, adică stânga și dreapta, iar Y reprezintă mișcarea pe verticală, adică sus și jos. Vreau să păstrez X și să elimin Y. În fereastra Spline dezactivez temporar traseul X. Apoi fac zoom out pentru a vedea toate punctele de tracking, selectez toate punctele de pe traseul Y și apăs Delete. Acum văd că traseul care înainte se deplasa în toate direcțiile este acum limitat la mișcarea pe orizontală. Dacă redau acum videoclipul, subiectul rămâne în centrul cadrului, pe măsură ce se deplasează de la stânga la dreapta. Practic am limitat mișcarea pe orizontală. Rezultatul nu este identic cu Smart Reframe din versiunea plătită, dar pentru versiunea gratuită este o soluție foarte utilă și mult mai rapidă decât să fac toate ajustările manual cu keyframe-uri. Dacă încetinesc un videoclip și observ că imaginea începe să fie sacadată, în DaVinci Resolve am o funcție care poate îmbunătăți semnificativ fluiditatea. Aceasta este Optical Flow. La viteză normală totul arată bine, imaginea este fluidă și nu am nicio problemă. Acum vreau să încetinesc o anumită porțiune din acest clip. Selectez clipul, dau click dreapta și aleg Retime Control. Merg la punctul în care vreau să înceapă încetinirea și adaug un Speed Point. Apoi merg la punctul în care vreau să revin la viteza normală și adaug încă un Speed Point. Acum pot modifica viteza doar pentru porțiunea dintre aceste două puncte. Dau click dreapta pe această porțiune, aleg Change Speed și setez viteza la 50%. Dacă redau acum clipul, apare problema. Imaginea a devenit sacadată, deoarece la o viteză mai mică am nevoie de mai multe cadre intermediare pentru ca mișcarea să rămână fluidă. Aici intervine Optical Flow. Selectez clipul și merg în partea dreaptă la Inspector.
Derulez până la Retime and Scaling și deschid această secțiune. La Retime Process aleg Optical Flow. Apoi la Motion Estimation aleg Enhance Better, iar la Resize Filter selectez Smoother. Acum trebuie să las DaVinci Resolve să proceseze materialul. Dacă am Smart Render activat, trebuie doar să aștept finalizarea procesării. După ce randarea este terminată, redau din nou clipul. Acum mișcarea este mult mai fluidă, iar slow motion-ul arată mai bine decât înainte. Totuși, rezultatul poate varia în funcție de material. Dacă am un videoclip lung care conține mai multe cadre și tăieturi, iar eu vreau să lucrez separat cu fiecare dintre ele, am o problemă. Am un singur fișier video, dar în interiorul lui pot exista zeci sau chiar sute de scene. În DaVinci Resolve există o funcție care poate detecta automat aceste tăieturi și poate împărți clipul în cadre individuale. Se numește Scene Cut Detection. Problema este că în versiunea gratuită, dacă încerc să o folosesc direct din timeline, DaVinci Resolve îmi spune că funcția este disponibilă doar în versiunea Studio. Dar există o metodă prin care pot folosi Scene Cut Detection și în versiunea gratuită. Pentru început, merg în pagina Media și deschid Media Browser. De aici navighez până la folderul în care se află videoclipul pe care vreau să-l analizez. În cazul meu am un singur clip care conține mai multe scene. Dar dacă încerc să folosesc Scene Cut Detection din meniul Timeline, primez mesajul că această funcție este disponibilă doar în versiunea Studio. Așa că în loc să import clipul în Media Pool, fac click dreapta direct pe fișier din Media Browser. În meniul care apare, caut Scene Cut Detection. Selectez această opțiune și se va deschide această fereastră dedicată. Aici programul poate analiza automat videoclipul și poate identifica punctele în care există tăieturi. În partea din stânga jos am butonul Auto Scene Detect. Îl apăs și las programul să analizeze materialul. După ce analiza este terminată, pe timeline apar mai multe marcaje verzi. Acestea reprezintă punctele în care programul a detectat o posibilă tăietură. Înainte să merg mai departe, verific rapid rezultatul. Parcurg videoclipul și mă uit dacă fiecare marcaj verde corespunde unei schimbări reale de cadru. Dacă totul este în regulă, merg în colțul din dreapta jos și apăs Add Cut to Media Pool. Este posibil să nu observi imediat vreo schimbare, dar DaVinci Resolve a adăugat deja toate tăieturile în Media Pool. Aici pot vedea că videoclipul original a fost împărțit în mai multe clipuri individuale. Le selectez și le trag pe timeline. Acum am fiecare scenă ca un clip separat. Asta înseamnă că pot face colorizare individuală, pot aplica efecte, pot modifica volumul sau pot organiza scenele fără să mai tai manual întregul videoclip. Metoda este foarte utilă mai ales atunci când primesc un videoclip deja montat și vreau să-l separ rapid în toate cadrele sale. În câteva secunde, un singur videoclip poate fi transformat într-o colecție de clipuri individuale gata de editare. În video trecut, microfonul meu a rămas fără baterie fără să-mi dau seama și după cum se aude, diferența de volum este foarte clară. Crezi că Fusion este complicat? În clipul de astăzi îți voi arăta 10 efecte pe care le poți crea chiar dacă nu ai deschis niciodată Fusion și care îți vor schimba complet aspectul clipurilor tale. În loc să ajustez manual fiecare porțiune, pot să las programul să facă acest lucru pentru mine. Așa că selectez clipul audio, merg în inspector la tabul audio. Aici caut AI Dialog Leveler, îl activez și văd că am câteva opțiuni pentru procesarea vocii. Prima opțiune păstrează o diferență mai mare între porțiunile puternice și cele încete. Cu alte cuvinte, procesarea este mai discretă și păstrează mai mult din dinamica originală a vocii. Dacă vreau să am un nivel cât mai constant, nu aceasta este opțiunea de care am nevoie. Următoarea opțiune este o alegere foarte bună pentru majoritatea situațiilor în care vreau să egalizez nivelul unui dialog. Aici mai am și alte 3 opțiuni importante. Prima reduce porțiunile în care vocea este prea puternică, a doua ridică porțiunile în care vocea este prea înceată, iar a treia reduce zgomotul din fundal. Practic, exact asta vreau să obțin. Crezi că Fusion este complicat? În clipul de astăzi îți voi arăta 10 efecte pe care le poți crea chiar dacă nu ai deschis niciodată Fusion și care îți vor schimba complet aspectul clipurilor tale. Porțiunea mai înceată este mult mai ușor de auzit, iar cea mai puternică nu mai sare atât de mult în volum. După ce Dialog Leveler ajustează dinamica vocii, pot folosi Output Gain pentru a ridica nivelul general al semnalului.
Dacă lucrez cu mai multe materiale în DaVinci Resolve, probabil ajung destul de repede în situația în care zona media devine dezordonată. Am videoclipuri, muzică, efecte sonore, capturi de ecran și materiale filmate cu mai multe camere. Iar când am nevoie de un anumit fișier, pot pierde destul de mult timp căutându-l. O soluție destul de simplă pentru această problemă ar fi să folosesc Smart Bins. Avantajul este că le configurez o singură dată, iar apoi DaVinci Resolve îmi organizează automat materialele pe baza unor reguli. Pentru început, merg în zona media și apăs pe aceste 3 puncte. De aici activez Show Smart Bins. Acum fac click dreapta și apăs Add Smart Bin. Pot crea, de exemplu, un Smart Bin pentru videoclipuri. Îl numesc Video, iar la filtre aleg să afișeze doar fișierele de tip Video and Audio. Apăs Create și am primul meu Smart Bin. Pot face același lucru și pentru audio și pentru imagini. De exemplu, în audio pot separa muzica de efecte sonore. Iar în imagini pot organiza logo-uri, poze sau alte elemente grafice. Dar aici devine interesant. Pot folosi mai multe filtre în același Smart Bin. De exemplu, dacă toate înregistrările mele de ecran sunt fișiere MKV, pot folosi File Name Contains pentru a crea automat un Smart Bin dedicat acestora. Creez un nou Smart Bin, apoi folosesc filtrul File Name Contains și introduc MKV. Acum Smart Bin-ul îmi va afișa doar clipurile care îndeplinesc toate aceste condiții. Și partea bună este că nu trebuie să mut manual fișierele între foldere. Import materialele în zona media, iar DaVinci Resolve le afișează automat în Smart Bin-ul corespunzător, în funcție de filtrele pe care le-am configurat.